please drink. They don't deserve anything. Don't look at them. Don't talk to them. They will beg for your money. Keep walking. Eu și doamna. Eu am 4 clase, doamna dragă. Eu am 4 clase, eu știu. Numai nu știu să scriu, doamna, alabai. Am crescut în Timișoara la casă de copii, doamna. De la 14 ani cerșesc, doamna. De la 14 ani cerșesc. Am muncit la Ungaria, doamna. Am fost la Ardei, doamna, da. M-a trimis patronul acasă, doamna. Am putut să lucrez, doamna. Zic de adevărat, doamna, sunt bolnav. Și am născut, doamna, și uite și deală și am și carbonat aici, doamnă. E carbonat cum doare burtă, mă stomacul, doamnă. Apărat la burtă, doamnă, uitați, vai și mare de capul nostru, doamnă. Apărat la burtă și la mână sunt ars. Nu vă zic, doamnă, pe dumneavoastră, vai și mare. Nevastă mi-are 22 de ani am, doamnă. Ne rugăm la Dumnezeu cum mă duc acasă, îmi joc cu pruncii și am și 3 frați mici acasă. Nu ce se fac, asta e fericirea noastră. Mai mâncăm și noi. Eu acum am venit, doamna, să fac ceva bani de mâncare, doamna. Pensie n-am, doamna, ajutor de social, nu primesc, doamna. Trăiesc cu poșul din cer și, doamna, și eu sunt nenorocit. Dumnezeu mă știe, doamna, nu mă duc să fur, doamna, și eu. Dacă fac ceva bani de mâncare, doamna, mulțumesc la Dumnezeu. Numai și ce e aici în Oradea probleme, doamna. Mult cerșitor este în Oradea, doamna, și prinde poliție locală aici în Oradea, doamna. Mă prinde și pe mine și mi-a bani și ne-a săturat, doamna. Iar mă prind și o lua de la mine banii, doamna. Nu-i contează, eu nenorocit, vai și mă prinde, doamna. Nu mai ia banii și gata. Ia banii. Le bagă banii în portofel lor și le mere acasă și cumpere mâncare din banii lui cerșitorii. M-a băgat în dubă. Și ce la Hechtenberg, doamna, și acolo ne dă drumul și acolo și ne bate, doamna. Și n-are ce să facem, doamna. Cerșesc, dacă fac bani, fac bani și scund banii, doamna. Eu zic de adevărat, îi dau banii la un magazin din mă cunoaște și acolo las banii să nu-mi ia banii. Dacă nu-ți numărul și nimai, mă duc și pe la bidoane, doamna, caut mâncare. Mai mă duc pe la gunoi, caut ceva de mâncare, că dacă găsesc o haine, o îmbrăcăminte, le duc acasă la copii. Părinții altele, da, nu ușeam să-și facă la activitate. Albeagă mașină și te duce pe păcutele. Ei se leagă pe oameni, pe părinții. Toată ziua numai după asta, tot de la comunitare. Asta vânează, din asta își face ciucă. Nu te apele acolo, ei, acolo dimineața ieși afară la 7 și seara intri în 8. Și acolo o să te treabă dacă ai cesător, îți stă un pat, îți dă o parată din ala de la ce mi stă. Acolo se află 100 de ani. Adică parte de asta. Mă înjură de mamă, ce să faci? Nimic, ce să zic. Mai și mă bate oamenii. Ne certăm cu oameni, cu românii și este și oameni care bate joc de noi. Care dă telefon la poliție locală și oamenii cheamă, dar nu. Dar eu mi-e frică de Dumnezeu, de la biserică mi-e frică, nu de la oameni. Dumnezeu și ce zice? Dar este și oameni milor, dar nu e oamenii seama ce face cu cerșitorii. Ce să zic? Nimic. Zic nimic. Le salut. Thank you for listening to Joseph's story. By sharing this video, you will be helping underprivileged people's voices to be heard. And if you want to support this project in any way, you can do it here.